Bine ați venit, dragii mei, la o nouă citire. Dragilor, dacă titlul v-a atras sau dacă ați hotărât să intrați pe acest video, înseamnă că aveți cu siguranță mesaje pentru dumneavoastră. Dragii mei, noi vă urăm multe gânduri bune și haideți să vedem ce mesaje au cărțile de tarot să ne transmită. Am luat un tarot special pentru voi de această dată. Bun, aici văd faptul că aveți o persoană în jurul dumneavoastră care se gândește foarte mult la niște bani, la o reușită, la o căsătorie. Dacă sunteți femeie, văd că aveți un statut bun, ceilalți oameni vă respectă foarte mult și văd că vă doriți ori o căsătorie, ori vă doriți să clarificați ceva într-o relație anume în care sunteți. Dacă sunteți bărbat, văd că aveți aici o persoană, dar care nu vă împlinește sau e o persoană care, nu știu, poate vă ține foarte mult strâns lângă ea. Haideți să vedem mai departe, dragii mei. Poate aveți o persoană în jurul vostru care își dorește așa ceva și dumneavoastră îl puteți susține. Văd o persoană geloasă, o persoană care ține foarte mult aici de niște bani. Cineva care este foarte gelos pe dumneavoastră. Dar este o persoană care ține mult la bani, care își dorește bijuterii, își dorește lucruri scumpe, chiar o persoană cu totul și cu totul specială. Dacă sunteți doamnă, văd că aveți pe cineva de care e posibil să nu știți. Este o persoană mai jos decât dumneavoastră din punct de vedere social. O persoană foarte geloasă sau o persoană care în alte cazuri se gândește în continuu la dumneavoastră, pur și simplu nu poate să stea fără dumneavoastră. În continuu îi sunteți în minte, ia uitați, în continuu. Această persoană este foarte supărată, văd aici, foarte supărată, pentru că ori relația s-a încheiat, ori în alte cazuri e vorba de o problemă foarte mare pe care o are din punct de vedere financiar. Wow, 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 au căzut foarte multe cărți. Le voi lua pe toate în considerare. Dragii mei, vedeți că aveți persoane care vă cam invidiază prin jur. Sunt persoane care sunt așa mai închise la minte, nu gândesc lucrurile foarte mult. Văd aici o femeie care este geloasă, nu are bani, nu are cultură și pur și simplu parcă ar vrea, parcă se uită la dumneavoastră într-un mod ciudat, într-un mod urât. În alte cazuri, să știți că veți afla niște vești foarte curând, în urma unui drum, da, sau într-o vacanță, undeva. Vă vine o scrisoare, vă vine o veste, vă sună cineva, primiți un mesaj prin care veți afla niște vorbe, da, niște vești mai puțin plăcute. Ia uitați, e cineva care vă spionează aici, cineva care stă la distanță. Încercați să fiți atenți la o femeie, indiferent că sunteți femeie sau că sunteți bărbat. Văd că dumneavoastră vă pregătiți pentru o perioadă de odihnă sau încă sunteți într-o perioadă de odihnă, într-un concediu sau vreți să faceți ceva de genul acesta și văd aici o informație prețioasă, un secret pe care îl aflați
și care ține, pe de o parte, de o călătorie îndepărtată, care ține de o transformare foarte mare. Deci în momentul în care voi aflați această informație despre această femeie sau cineva pur și simplu arată cu adevărat cum este, arată cu adevărat că nu are intenții bune față de voi sau vă dați voi seama în urma unei întâlniri, atunci lucrurile se schimbă destul de mult în această situație. Văd aici niște planuri pentru viitor pe care vi le puteți face și faptul că, nu știu, voi aveți o intuiție aparte, cei care urmăriți acest video, aveți o energie extrem de frumoasă, sunteți ca un fluture, ca un înger, ca un spirit extrem de colorat, extrem de frumos, care este protejat și căruia Universul, Dumnezeu, îi arată răul pentru a se îndepărta. Vedeți că aveți niște prieteni care nu sunt foarte ok. Sunt prieteni care, bărbați, dacă sunteți femeie, e vorba de niște bărbați care, pe de o parte, v-ar dori, dar nu au curajul să vă spună. Da? Și foarte intens aici văd faptul că au sperat mult la dragostea voastră sau o persoană care delirează uneori, nu este foarte sigur sau sigură pe ea, nu știu, sau pe el și care v-a dorit și acum parcă, nu știu, nu-i convine, da? Sau este geloasă pe dumneavoastră. Să mai cer cărți pentru voi, au mai sărit câteva. Mi s-a mai transmis un mesaj și anume că această veste care apare este eliberatoare pentru voi. Vă eliberează, vă schimbă, vă transformă din omidă în fluture. O să aflați de niște minciuni aici, da? Posibil în unele cazuri să vă gândiți foarte serios, să încheiați o relație în care voi sunteți, să faceți ca lucrurile să se termine, să se încheie. Ia uitați. Și e vorba de o întâlnire pe care o aveți cu niște persoane, așa cum v-am spus, și parcă sunt niște discuții care țin de bani sau aveți o persoană care are niște probleme și care se gândește cum anume să rezolve această problemă. Mare atenție, dragii mei. Mare atenție. Vreau să clarificăm puțin lucrurile aici, să vedem acest mesaj despre ce este. Mai vreau o carte. Voi mai cere o carte. Vreau să cadă singură. Ok, sunt mai multe. Mesajul îl puteți primi printr-un bărbat sau printr-o persoană intelectuală, ca să spun așa. E vorba de o declarație de iubire, de cineva care vă spune anumite lucruri și care pur și simplu vrea neapărat să vă spună, da, aceste lucruri. E cineva care nu prea mai suportă, posibil din acest motiv, da, să și reacționeze așa. Ia uitați, mai aveți aici încă o carte. Probabil este o persoană care este mai jos decât voi și din punct de vedere financiar și din punct de vedere socioprofesional. Aici foarte intens se vede acest aspect. Încercați să fiți puțin atenți. E un prieten care se transformă în inamic pe de altă parte. Deci cuiva nu i-a convenit ceva anume sau nu-i convine. Ia să vedem noi mai departe. E ceva ce ține de o afacere, de niște bani, de o persoană care trebuie să ia o decizie din acest punct de vedere. Ia uitați, e vorba de mulți bani. De mulți bani și de cineva care stă așa și analizează lucrurile, stă și le gândește foarte bine. Totuși pentru dumneavoastră este cu noroc, deci aveți un noroc foarte mare, care ține de o instituție, care ține de
o putere aparte, da? Care vine către voi. Poate aveți o putere specială care vine dintr-un drept pe care dumneavoastră îl aveți. Voi mai cere niște clarificări pentru aceste cărți de final. Vreau să vedem ce se încheie. Wow! Dragilor, se încheie ceva aici pentru voi. Da? Se încheie o situație care ține de o casă, de o instituție, de o persoană cu uniformă, dar e cu un mare noroc pentru voi și cu o eliberare. Aici ceva se întâmplă pentru cei mai mulți dintre voi. Poate aflați ceva ce ține de o femeie căsătorită. E ca o întâlnire între două femei sau o veste care apare, o întâlnire între cele două, între dumneavoastră și o altă femeie, dumneavoastră și o prietenă. Da? E vorba de niște discuții care țin și de mulți bani în egală măsură. Care țin de o recompensă mare pe care o puteți primi. Voi vă stabilizați foarte mult, mai ales dacă sunteți femei. Iar dacă sunteți bărbat, întâlniți pe cineva care pur și simplu vă schimbă viața. Sau în urma unei discuții, în urma unor declarații, lucrurile se schimbă destul de mult aici pentru cei mai mulți dintre voi. Dragilor, voi lua și câteva mesaje de aici pentru voi. Așa simt, așa sunt ghidată. Nu mi-am propus să fac acest lucru, dar simt că unii aveți nevoie de anumite mesaje. Simt că e o problemă de bani aici la voi. Cineva așteaptă niște bani. Wow! Sunt multe mesaje, dar le voi lua pe toate în considerare. Primul mesaj este eliberare. Voi reușiți să vă eliberați, așa cum v-am spus, în viitor. Apoi aveți culoarea maro, culoarea lemnului, pădure, pământ. Și aveți elementul lemn. Foarte frumos. Care înseamnă vitalitate, înseamnă pasiune, energie. Apoi aveți miraj, deci o iluzie pe care dumneavoastră v-ați făcut-o și pe care o clarificați. Aveți inițiala M, aveți cuvântul jos și trebuie să vă uitați în jos, să priviți lucrurile mai profund, să vedeți că persoanele care sunt sub dumneavoastră, din multe puncte de vedere, nu vă înțeleg și atunci e bine să le eliminați, pentru că uneori așa trebuie făcut. Următorul mesaj pentru voi este proces și judecată. Deci, dragilor, aici auziți de ceva ce se rezolvă, ceva ce ține de un divorț, de o decizie, de un proces. Și aveți zodia balanță, care ține de căsătorie, de asocieri, contracte, parteneriate. Apoi aveți altă lume. Dragilor, voi pur și simplu, după ce primiți această veste, după ce se încheie ceva, o să trăiți pur și simplu parcă în altă lume, o să fie totul foarte frumos în jurul vostru, vis. Deci voi o să ajungeți să vă îndepliniți un vis, dar nici măcar nu vă așteptați când. Aveți aici chakra 7, care vine cu această conexiune profundă pe care noi o avem cu Universul, cu divinitatea. Căutați informații dacă nu cunoașteți, pentru că sunt extrem de importante aceste mesaje pentru voi. Mai aveți sine superior, adică ce vă doriți voi în interiorul vostru. Apoi aveți aici planeta Uranus, care este planeta schimbărilor. Este planeta surprizelor, a tehnologiei, a libertății, este planeta nonconformismului. Și mesajul este noutăți, surpriză, care pot ține de familie, pentru că aveți cuvântul familie, pentru casa voastră, pentru locul în care stați.
Vă vine o persoană plăcută în vizită sau interacționați cu o astfel de persoană, vă sună, vă dă un mesaj și aveți elementul pământ. Pot fi zodii de pământ. Taur, Fecioară, Capricorn. Iar aici cu planeta Uranus, Uranus guvernează Vărsătorul, deci puteți avea legătură și cu această zodie. Dar aici eu simt că e vorba de un prieten vechi, de o persoană sinceră, o persoană extrem de plăcută inimii voastre, care vă ajută poate să rezolvați ceva ce ține de o moștenire, de un pământ, nu știu, în alte cazuri. Vă vine o idee nouă și aveți o inițiativă extrem de frumoasă, deci acționați într-un mod diferit. Aveți zodia Berbec care deschide primăvara, deci voi reușiți să reînviați. Apoi aveți maturitate, muncă, poate aici pot apărea aceste schimbări. Și aveți zodia Capricorn. Apoi aveți noroc, deci voi aveți noroc, aveți inițiala U. Și ultimul mesaj pentru voi este numărul 5, care este un număr cu o energie foarte frumoasă. Vorbește despre entuziasm, despre echilibru, este la limită numărul 5 între realitate și vis. Este la limită dintre planul fizic și planul mai înalt. 5 înclină balanța. Este la mijloc. Poate ceva inedit, ceva ieșit din comun, ceva ce nu au mai făcut ceilalți. Asta trebuie să faceți voi. Acest număr 5, foarte important. Și vi se spune acum. Deci acum trebuie să vă apucați de schimbare. În momentul în care voi vizionați acest video. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru voi. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut citirea, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul. Sunt funcții absolut gratuite pentru toată lumea, iar pentru cei care doriți să susțineți activitatea acestui canal și să mulțumiți altfel, aveți ocazia să vă alăturați canalului printr-o donație lunară. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți, vă transmit multe gânduri bune și să ne revedem cu bine și la alte citiri.